episodul 5. În acest episod vom avea un concurs de talente. Ea este Maria, după cum bine știți. Și avem niște concurenți noi. Ea este Flavi, Fabi, Andreea și Raluca. Și după cum bine știți, eu sunt Costi și de data asta primul va fi Cătălin, care va dansa la Gangnam Style. Urați noroc! Strigați în gura mare! Mult noroc! Mult noroc! Haideți! Hop, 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 Gangnam Style! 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 Și stop, următorul concurent! Hai, hai! Hai, hai, hai! Ea este Andreea, vă face roata! Hop, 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 Gangnam Style! Hop, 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 Gangnam Style! Următorul, hai, hai, hai! Maria, Flavi, Flavi, hai, hai, hai! Fabi, Fabi, hai, hai, hai! Fă un concurs, fă ceva, dansează, uite așa, la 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 la! Haide, stop și